Salutare tuturor, eu sunt Robert din echipa RM, dar Mihai nu poate fi prezent în acest video. Și astăzi vă voi prezenta un prim meu tutorial, sper să vă placă, șemineul automat. Adică el se va aprinde și se va stinge de la un buton. Sau două, depinde cum să-l puneți. Eu o să-l pun la două butoane, e mai simplu. Ok, o să pregătim termenul. O să vin așa, de 4 jos, de am să pun 5. Ok. În sus de cam două trebuie, dar am să pun cam 3, cred că o să trebuiască, nu știu să... Nu l-am făcut așa, l-am făcut în casă și ca să mai ia cam ar jumătate. Și de asta m-am hotărât să schimb să fac asta afară. Da, eu sunt creativ și o să sparg așa repede, să știți. Eu sunt unul poate începător care nu prea știu chestia asta și vreau să evit. Așa, am tot așa să vedem. Piatra. O să vă aveți nevoie de un distribuitor, pe un par distribuitor, am zis eu. Aici și o să trebuiască să faci o groapă de 2. O să vă arăt de ce. Trapune niște pistoane lipicioase. Nu, așa. Pentru că focul care îl va elimina pistoanele, care îl va elimina dispenserele, va fi pe nether, care netherul, focul care stă pe nether nu se stinge, să știți, este singura piatră. Adică bine, care o cunosc, nu știu dacă mai e vreuna. Nu pot să vă garantez asta. Și aici în spate va trebui să punem niște dispenseri, dar stați, nu puneți. Mai întâi faceți o gaură în jos. De 2. Și aici așa că să stai. Așa. Să dați de aceste chipixuri. Puneți la fel. Niște... Așa. Eu. Interpretarul de la pistone o scot aici, nu știu ce, dar așa îmi place să scot aici. Dar să se facă și o gaură. Pentru că să pun aici unul, aici un cub. Este chiar perfect. Ok, e bine așa. Și aici v-am zis, puteți să faceți cât de mare, vreți chiar nu altă. Acolo a venit coș, cred că o să încerc să fac mai rapid și o să pun și coș, că să ies și un minut normal. Ok, eu ca să ies în sus aș face asta, dar nu puteți să faceți voi ca mine, puteți să se pe altă parte, dar eu și vreau. Ok, acum va veni așa piatră. Nu aveți treabă cu gaurele acolo, chiar deloc. Vor veni niște dispenseruri. Apoi va veni pus redstone. Și e bine să le puneți pe și interpretările de la ele. Adică interpretorul de la ăsta, de la dispenser să le puneți aici și interpretorul de la celălalt să le puneți în partea cealaltă. Eu o să pun cu butoane aici, nu știu ce am place. Dar nu este bine aici. Mă trebuie să fac de aici. Nu este bine aici pentru că nu se va putea acoperiș. O să vedem. Ok, o să-l acopăr fără nicio problemă. Și aici jos. Asta este invenția mea cum am venit, adică eram cu Mihai pe
un server nostru care avem o casă foarte mare și foarte frumoasă. O să vă arătăm într-unul din episoadele noastre, doar dacă dați like și cu subscribe, pentru că nu puteți să facem ceva fără fani. Așa, o să stup aici, sigur, să nu se vadă. Așa, aici se vede. Treabă? Ok, copacul ăsta va trebui să dispară, deci poate îmi va la foc. Am mai puțin și nu-mi place. Aici se poate la foc. Asta. Și aici. Nu trebuie să faceți chiar așa de mare. Eu l-am făcut așa de mare pentru că, nu știu, îmi plac chestiile mari. Să zic, nu chiar, nu chiar. Așa, ok, aici am zis eu. Deci, da. Ok, aici o să vină un cub și aici un cub. O să vină aici așa. Așa. Și mai departe vă gândiți de cum o să faceți. Ia să mă trecut în cap asta. Ok, vă gândiți. Poate lăsați și mie un video pe idee ceva. Sunt chiar dispus să mă uit la ideile voastre. Așa, aici va trebui sticla asta să mă grăbesc, pentru că nu știu de ce, dar pe YouTube nu pot încărca mai mult de... Nu știu, am pus 20 de minute, am pus mai mult și mi-a dat eroare YouTube este video prea mare. Și am zis, ups, ce a fost asta? Și n-am mai zis. Ok, va trebui să faceți rost de file games ăstea, cred că numai pentru un cod, nu știu dacă puteți să le creați cu ceva. Nu știu, nu sunt informat despre chestia asta. Adică dacă aveți serverul vostru, puteți să le creați pentru un cod și eu tot asta am făcut. Cred că nu este legal cum ar veni în Survivor, dar n-am avut aici. Îmi place prea mult și mine. Ok, aici o să vedem. Despre 0, vai de flacără, cum v-am zis. Așa, trebuie să așa și cu pistoanele mă voi fac. Ok, aici va trebui să puneți chestia. Așa, aici va intra va intra așa și va veni sus. Toate și mai mare, deci chiar nu este problemă. Cum vă vine în idei, faceți. Mie nu-mi place și mereu chiar e practic, pentru că mi-era lene să spar mereu geamul, să intru înăuntru, să dau foc și tot degeaba. Așa știu că nu mai am probleme și chiar merge bine. Și chiar nu se vede urât, adică dacă îi dai fără flacără, e bine și dacă poți să mai pui dacă vezi niște dispenserul pe sus pe aici. Chiar, nu știu, și se pui la același la fel, face un voi automat. Ori o să vă arăt în alt video, dar acum nu o să mai arăt. Vreau dacă să mă sus să văd cum fac coșul și mică și încheiem și cu acest video. Eu zic că seria noastră de Minecraft este reușită și chiar e bună. Cred că puteți să faceți cu gaură sau nu știu, nu mă pricep la coșuri, la mine n-am. Sau să faceți așa. O să vă arăt acum. Să veniți cu el încoace. Să ziceți că este fum aici în față. Dar fumul nu o să iasă decât. Uitați, vine fumul, dar până aici atât. Deci mă mai bine decât să-l faceți așa cum dăm idee. Îl lăsați așa și aia. Ok, și așa l-am făcut destul de înalt. Faceți de una, vă gândiți. Deci vezi, piatra de nether este singura care stă foc cu apă pe ea. Dacă pun foc pe piatră ca asta, nu se rezistă. Butonul, vedeți, focul este aici, totul este ok, așa că v-am salutat și vă zic pa!
și o să revin cu un nou tutorial la alte chestii.